se estimează că ar fi avut undeva la 1.000.000 de locuitori și că ar fi fost printre cele mai importante orașe din lume la acea vreme. Foarte multe dintre statuile cu Buddha au fost decapitate. Chiar e foarte fain să-i vezi așa prin oraș, pe stradă, pur și simplu, printre scutere, mașini. Salutare din Ayutthaya. Suntem într-un oraș la vreo 80 de kilometri nord de Bangkok. Am venit aici cu trenul, a fost un drum de vreo 40 de minute. Am plecat de dimineață pentru că o să ne și întoarcem în acea zi cu trenul înapoi la Bangkok, pentru că acolo avem cazarea. Cei 80 de kilometri cu trenul i-am făcut cam în 45 de minute, deci chiar merge bine trenul în Thailanda. Și noi am mers la clasa a treia, adică un vagon unde nu era aer condiționat, erau doar niște ventilatoare, dar n-a fost nevoie nici de ventilatoare. A fost chiar confortabil, am plătit 20 de baht de persoană, deci asta înseamnă 2,80 lei pentru cei 80 de kilometri cu trenul. Nu sunt locuri pe scaune, adică nu se plătește biletul la clasa 3, dacă ai loc, ocupi loc, dacă nu, stai în picioare. Dar chiar a fost ok, confortabil și am mers foarte bine. Adică dacă mă gândesc că în România, pe aceeași distanță, de exemplu Timișoara-Reșița, sunt 90 de km, faci 2 ore jumătate dacă nu are întârziere și plătești 14-15 lei, deci chiar a fost ok. Sunt și trenuri mai rapide și confortabile la clasa 1 și clasa 2, doar că acolo nu găsești bilete tot timpul, trebuie să iei cu rezervare dinainte. Și pentru 80 de km nu era neapărat nevoie de mai mult confort. În vlogul de azi descoperim orașul. A fost capitala regatului Ayutthaya, considerat oarecum predecesorul Thailandei moderne. Și am venit în principal să vedem ruinele vechiului oraș. În centrul orașului există un sit, un parc istoric care ne amintește oarecum de Angkor Wat, dar nu e la fel de întins. Tocmai ne-am luat biletele de intrare, am plătit 220 de bați, adică vreo 30 de lei de persoană, intrarea în sit, care include intrarea la toate templele. Sunt vreo 6, dacă nu mă înșel. Mai e și varianta în care să-ți cumperi câte un bilet pentru fiecare templu, adică vreo 50 de bați, doar că nu știam exact pentru care dintre ele să ne cumpărăm, așa că ne-am cumpărat biletul care include intrarea la toate. Și ăsta era 220 de bați de persoană. Nu știu dacă o să ne-l mai verifice cineva, ne s-a verificat doar la intrare și vedem pe parcurs. Vechiul oraș Ayutthaya datează oficial din 1351 și se estimează că ar fi avut undeva la 1.000.000 de locuitori și că ar fi fost printre cele mai importante orașe din lume la acea vreme. Timp de 4 secole a fost capitala regatului, până în 1767, când a fost invadat de armata din Birmania, adică Myanmarul de azi. Și după acea invazie, regatul s-a prăbușit și capitala a fost mutată de la Ayutthaya la Bangkok. Invadatorii n-au stat mult, doar vreo câteva luni, pentru că propria lor capitală era amenințată de chinezi și, prin urmare, au venit, au făcut prăpăd și au plecat. Dar capitala nu a mai fost reconstruită și ce a rămas din ea, ruinele vechiului oraș, sunt conservate în parcul istoric din centrul orașului Ayutthaya, care e și sit UNESCO. La fel ca și la Angkor Wat, spre exemplu. Și aici vedem în mare parte templele, ruinele templelor, pentru că ele erau construite din piatră sau cărămidă, în mare parte cărămidă, și atunci au rezistat mult mai bine în timp. Multe dintre ele au fost distruse complet sau incendiate de armata din Birmania și foarte multe dintre statuile cu Buddha au fost decapitate. Și o să vedem foarte multe statui așa. Statuile mai mari, unele dintre ele se vede că au fost restaurate și capul a fost lipit la loc,
dar multe dintre ele sunt fără cap. Templul ăsta chiar ne amintește de Angkor Wat, pentru că există influențe din arhitectura khmeră. Și asta pentru că în trecut Ayutthaya era aproape de granița cu Imperiul Khmer. Și atunci sunt influențe în arhitectura templelor. Dar chiar seamănă, mai ales turnul central. În anumite zone se vede cum se înclină construcția, sau cum să zic, baza pe care au fost construite templele. Va fi zona de mlaștină. Și unele stupe sunt înclinate. Templul ăsta la care suntem acum e printre cele mai vechi de aici, din vechiul oraș Ayutthaya, și a fost cel mai important din oraș. Sunt așa de mulți turiști adunați aici datorită capului de statuie care a fost prins între rădăcinile copacului. Toți turiștii vin să se fotografieze aici și e cam cel mai popular loc din situl de la Ayutthaya. Multe autocare vin și se opresc doar aici. Dar oricum e foarte interesant cum au crescut crengile copacului, rădăcinile copacului în jurul capului de statuie. Cum spuneam, statuile au fost decapitate de armata din Birmania și atunci capul se afla la pământ și rădăcinile au crescut în mod natural peste el. E foarte interesant cum nu a fost acoperită fața, pentru că se vede că nu e ca și când au îndepărtat rădăcinile de pe fața statuii. Așa au crescut. Au înconjurat capul, dar fără să acopere fața și asta e foarte interesant. Acum are sens de ce există și biletul ăla pentru un singur templu. Sau există bilete pentru fiecare templu. Pentru că nu e un parc cu toate templele. Trebuie să tot ieși dintr-unul, intri în altul. Da, bine, scriu acolo Historical Park. Doar că Historical Park e doar aici, în zona unde suntem noi și puțin lângă. Și templele se duc mult încolo. Mai sunt temple și la 3 km din punctul în care ne aflăm noi acum. Și la fiecare templu mai există câte o casă de bilete, de unde dacă nu ți-ai cumpărat biletul ăla cu toate intrările, îți mai cumperi bilet doar pentru templul respectiv. Da, doar că nu e chiar atât de strict control. Adică momentan pe noi ne-am întrebat într-un singur loc. Acum n-am fost decât la 3 temple momentan. Thank you. Văd că sunt umbrele aici, probabil poți să iei. Da. Da, că am văzut că mulți aveau la fel. Da, ca să te ferești de soare. În spatele nostru e o familie de, cred că indieni sau sri-lankezi și sunt îmbrăcați așa, da, au, cred că sariuri din alea sau ceva similar, dar și bărbatul și femeia și fetițele, două fete. Am prins o zi bună, pentru că sunt doar vreo 27 de grade. Zilele trecute erau 32-35 și când am văzut că o să fie ziua asta în care e mai răcoare puțin, am zis că asta e ziua. Chiar Da, la soare e cald, dar mai adie vântul și da. prin parc pe aici sunt locuri la umbră unde te poți plimba. Și e fain parcul pentru că sunt alei din astea pietruite și locuri unde poți să stai la umbră. Dacă mergi cu bicicleta, bănuiesc că o iei pe acolo. Da, cu bicicleta e și prin afară, pe drum, pe marginea drumului era o pistă de biciclete. Că ne gândeam la un moment dat să ne uităm după biciclete din alea în tandem, dacă găsim. Că poate pe aia aș putea să merg și eu. Dacă trebuie doar să pedalez și ții tu echilibru. Nu știu, n-am încercat niciodată, dar era fain. Dar n-am văzut. Ce am observat e că la fiecare templu
au o schiță cu cum arăta templul original, când era în picioare complet. Da, Ca să dai seama cât era de... câte detalii erau. Da. Și cum arătau și cu zidurile complet ridicate, pentru că acum zidurile nu prea mai sunt, probabil că au fost refăcute multe dintre ele. Da, păi de multe ori mai există turnul ăsta central, Da, și care e baza din turnului. cărămidă, baza, zidul, dar nu mai sunt acoperișurile astea. Nu, mai e numai puțin așa din perete, din fundație și mai sunt statui. Da, statuile sunt din piatră și atunci au rezistat mai bine. Da, dar tot așa pe bucăți, multe sunt refăcute din bucăți. Da, vezi, nu mai poți să intri în interiorul ăla, cum era celălalt în care am putut urca, aici nu se poate urca. Păi sunt scările foarte abrupte și înguste. Nu prea țin ca pe toată talpa pe ele. Și atunci au blocat accesul ca să nu fie accidente. Chiar lângă una dintre intrările în parcul istoric există un loc unde stau aliniați elefanții împreună cu mahuților, pregătiți să plimbe turiștii. Și ne-am bucurat tare să-i vedem, că am văzut așa de aproape. Sunt foarte faini, au fildeș mulți dintre ei. Și da, turiștii pot să se plimbe cu elefantul pe aici prin sit, dar nu chiar prin sit, cred că... Doar pe drum fac, o colă așa. Da, în jurul templelor. Înainte să vedem locul din care pleacă elefanții, am văzut dovezile solide și nu știam de unde sunt. O plimbare cu elefantul costă între 300 și 500 de bați. Asta în funcție de durată, între 15 și 30 de minute. Dar am văzut că mai și cer bani în fel de bacșiș turiștilor, adică îi pun pe elefanți să vină cu trompa așa și să-i pui acolo ceva bani. Și chiar și dacă vrei să-ți faci poză, trebuie să plătești 40 de bați. Deci fac oamenii bani din orice. Dar ne-am bucurat să-i vedem de aproape. Chiar e foarte fain să-i vezi așa prin oraș. Pe stradă, pur și simplu, printre scutere, mașini. În ultimele 2 temple în care am ajuns, ne-au verificat din nou biletele și pun așa câte o ștampilă. Deci, dacă vrei să vezi mai multe, tot trebuie luat biletul ăsta. Mă gândeam eu că nu poți așa. Bine, nu te-a întrebat, doar că... Nu te întreabă, dar Te te poate duci întreba la un din moment dat. bun simț Da, să-l verifice. Bine, aici la ultimul ne-a făcut semn da. pasnicul să ne ducem la checkpoint. La templul ăsta sunt mai multe stupe și s-au păstrat mai bine pentru că stupele sunt construcții pline. N-au intrare, n-au încăperi în interior și atunci se mențin mai bine, nu se dărâmă. La unele nu mai e stratul de la exterior, dar tot sunt în picioare.
Văd că există o aplicație pe care dacă o descarci, poți să vezi cum arătau templele. Și cred că e foarte fain să faci asta. Funcționează probabil ca și ochelarii ăia în care vezi 3D, știi? Doar că n-am internet acum pe telefon ca să mai descărcăm. Nu ne-am mai luat SIM pentru Thailanda pentru că avem wireless-ul de la cazare și atunci prin oraș folosim Google Maps, dar merge și fără să ai internet. Am vrut să ne luăm o cartelă, mai mult pentru numărul de telefon, ca să ne mai putem instala aplicațiile alea de taxi, doar că nu poți să-ți iei ca turist decât anumite cartele, alea pentru o lună, da. Și atunci n-am mai luat, că era vreo 500 de baci. Mai mult. Mai mult. 1000, era pe o lună, 1000 și ceva. Cu tot, cu internet, cu minute, dar am zis că nu mai are rost să dăm banii pe cartelă. Există cartele mai ieftine, doar că nu poți să ți le iei ca și turist. Și atunci, nu. Aici a fost o mănăstire budistă din secolul XIV, doar că n-a mai rămas mare lucru din ea. Mai sunt doar zidurile de la bază, dar s-a menținut statuia cu Buddha înclinat, uriașă, are peste 40 de metri, dar au restaurat-o. Deci nu mai arată cum arăta statuia originală. E foarte, foarte mare. Am ajuns la ultimul dintre temple și ăsta e puțin mai departe față de celelalte. Am mers ceva, vreo 20 de minute pe jos de la ultimul templu cu statuia uriașă. Sunt foarte mulți oameni care fac ședințe foto, în adevăratul sens al cuvântului, în costume tradiționale. Se lucrează la unul dintre turnuri, dar ăsta pare că ar fi cel mai mare sau cel mai întreg. Dar chiar toate statuile cu Buddha au fost decapitate, deci toate sunt fără cap. Poți să le numeri pe degete pe alea la care a fost pus capul înapoi. Uite ce scări abrupte. Chiar n-ai cum să le urci pe astea. Dar asta chiar arată cel mai bine și e diferit față de celelalte. Și cu templul ăsta cred că se încheie excursia noastră la Ayutthaya, adică o să mergem înapoi spre gară, dar cred că am fost cam la toate templele astea mai mari. Mai sunt tot felul de stupe printre parcurile din oraș, doar că cele mai mari temple sunt cele la care am fost și care aveau intrare, celelalte nu au bilet de intrare. Da, acolo nu mai sunt. Da, mai da. mult niște ziduri și nu prea mai vezi mare lucru. Am umblat ceva. Da, Au trecut câteva ore. aproape 6, cred că, Dacă, de când am plecat din gară. Dacă am fi avut bicicletă, era mai simplu. Într-un fel era mai complicat că trebuia tot timpul să lași bicicleta undeva parcată și nu te puteai plimba chiar peste tot cu bicicleta, dar mergea mai repede.
Asta e chestia, că mi-am imaginat că e un sit mai întins și fără drumuri printre. Doar că e câte o curte pentru fiecare templu mare și atunci tot trebuie să mergi pe stradă, printre casele oamenilor, cu scutere, mașini. Și atunci, da, poate că era complicat să mergi cu bicicleta un pic, nu știu. Și ce să zicem, ne-a plăcut așa atmosfera și peisajul. Doar Așa? că după ce am fost la Angkor Wat și Da. la Polnaruwa în Sri Lanka și la Angkor Wat în Cambodgia, templele astea par mult mai mici, mult mai puțin impresionante ca și dimensiune, ca și mărime. Sunt altfel puțin, de exemplu ăsta ultimul mi se pare cel mai fain și ăsta e un pic diferit. Dar da, după ce vezi Angkor Wat nu prea te mai impresionează așa de mult. Dar așa mă bucur că am venit, pentru că am văzut și orașul, că practic templele astea sunt chiar prin partea centrală a orașului. Și ce mi se pare mie inedit e faptul că poți să vezi elefanții prin mijlocul orașului. Asta e foarte fain. Da, sunt o atracție turistică, sunt folosiți pentru transportul turiștilor Da. între câteva puncte și sunt foarte mulți. Adică mă gândeam că sunt 3-4, dar erau peste 20 acolo. Sunt mulți, da. Acum o să vedem dacă mergem înapoi cu trenul sau dacă ne întoarcem cu un microbuz. Sunt ceva microbuze din astea care merg din jumătate în jumătate de oră spre Bangkok și pleacă de undeva din centrul orașului, de lângă templele, chiar din centrul orașului. Așa ca excursie de o zi din Bangkok, zic că merită. Da, da. Există și tururi cu agenție turistică la vreo 30 de euro din Bangkok în Ayutthaya, dacă nu vrei să te organizezi singur, dar și singur, mi se pare că e ușor, adică ai varianta fie cu trenul, fie cu autobuzul, ajungi în centrul orașului și de acolo mai mergi puțin până la situl istoric. Da, să poți să iei tuk-tuk-ul dacă nu ai timp să Da. stai mai multe ore, sau bicicleta. Și aveți în vedere să veniți cu pantaloni lungi sau fustă lungă și să aveți umerii acoperiți. Pentru că e un sit religios, budist și atunci e aceeași regulă ca și la templele din oraș. Da, și de multe ori, mai ales la astea mari unde este și pază sau cineva care verifică biletele, Îți atrage da, atenția. fac observația asta și atunci sunt la intrare. Pantaloni de vânzare din ăștia cu elefanți Da. și poți să-ți cumperi dacă nu ai cu tine, dar asta așa, ca să știți. Da, mie mi-a plăcut excursia, Da. că e aproape, adică merge destul de repede și ajunge destul de repede din Bangkok. Da, e ideea asta, că a fost capitala de dinaintea Bangkokului. Și atunci o bucată importantă din istoria Thailandei e perioada în care a fost regatul la Ayutthaya. Și mai mult de asta cumva merită să vizitezi, Da, ca da. să iei contact cu istoria. Și mai ales dacă mergi la templele sau la muzeele, cred că din Bangkok, unde sunt tot felul de piese sau lucruri găsite în Ayutthaya, când au fost făcute săpăturile arheologice, cred că înțelegi și mai bine. Da, găsești foarte multe artefacte care au fost descoperite aici. Că tu ai văzut la un moment dat, era cripta unuia dintre regi și Da, acolo au fost găsite nu știu câte kilograme de aur. dacă nu mă înșel, 75 de kilograme de aur. Adică erau tot felul de coifuri, măști, Da. brățări, tot felul de elemente din aur și au fost mutate la un muzeu care e în Bangkok acum. Dar casele astea arată destul de rău. Adică mă așteptam să o ducă mai bine oamenii dacă e un oraș unde vin atât de mulți turiști. Da, dar mulți că vin mă întrece, adică Da, mulți vin cu autocarul în excursie și nu prea rămân. Dar sunt și mulți expați care stau pe aici. Că nu e așa agitație cum e în Bangkok. Dar nici nu sunt atât de multe lucruri de făcut sau de văzut. da, multe case sunt așa, stilul ăla de case de zona de mlaștine, de... Da, de lemn și pe piloni. Da, și chiar dacă nu mai sunt pe piloni, au făcut jos, au reconstruit baza cumva,
sus au rămas de lemn. Uite aici e piață ceva. În dreapta. Hai că oricum traversăm aici, că trebuie să mergem în dreapta și noi, numai să ai grijă la trafic. Da, aici e Bălciu. Piețele astea sunt peste tot prin Thailanda. În orice intersecție mai mare e o piață. Ori din aia de noapte, ori de asta de zi. Ce cânt așa? Mașina asta. Adică... Am mai văzut niște afișe prin oraș cu... Parcă ar fi afișe din astea electorale. Dar nu-mi dau seama ce se alege, că ei au rege. Tot în față? Hai să vă mai arăt o dată elefanții. Aici e locul în care stau și se urcă oamenii pe o platformă și de acolo se urcă direct pe elefant. Doar că nu stau legați și aici, de gât, de picior. Uitați-vă la asta, ce fildeș are! Când ne-am mai învârtit noi pe aici, a venit un dita mai camionul plin cu fân și au urcat 3 elefanți în el. Deci îi duc undeva, nu stau toți acolo în locul ăla din care pleacă. Și asta vorbeam și cu Lau, că sunt foarte bine dresați ca să nu se sperie și nici de mașini, nici de claxoane, de tuc-tucuri, de oameni. Că merg așa, ați văzut, pe stradă cu toate. Ne-am întors în Bangkok. Până la urmă am venit cu un microbuz, pentru că trenul trebuia să-l mai așteptăm încă vreo oră și ceva, așa că am luat un microbuz și am plătit vreo 7 lei, 50 de bați a fost de persoană. Și de aici mai avem de luat un monorail, câteva stații și suntem la cazare. Deci cam asta a fost. Mulțumim că ne-ați urmărit, lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne revedem în vlogul următor.